Ion Mane era din Timișoara și era de meserie procurist. El reprezenta la Constanța o persoană într-un proces de moștenire. Martorii spun că după ce și-a încheiat pledoaria, omul și-a adus aminte că mai avea ceva de spus, însă judecătorul nu i-a permis să ia cuvântul. Bărbatul s-a întors în bancă și în momentul în care s-a așezat i s-a făcut rău. Cei prezenți în sală au sunat imediat la 112, iar la fața locului a ajuns un echipaj SMURD. Medicii au făcut manevre de resuscitare, însă după câteva zeci de minute au declarat decesul bărbatului. Cel mai probabil că bătrânul a făcut infarct. Trupul său a fost depus la morga cimitirului central din Constanța. După ce vor fi îndeplinite toate formalitățile, el va fi trimis la Timișoara, acolo unde avea domiciliul.